Până se încarcă asta, dă și tu un subscribe și un like. Asta e lumea de Minecraft. Am aici o căsuță, e foarte frumoasă. Am aici niște mâncare. Trebuie să luăm pârghița, merem la pescuit. Nu am cine știe prin chesturi, am un anvil. Dacă vă dați seama, ca să merg în copac. Asta e casuța mea. Uitați. Niște mâncare pe aici, mergem la pescuit. Stăm la pescuit până seara. Ne dăm supiuța și fugim la pescuit. Yeah. Hai, ne suim pe un cal, vedem dacă merge. Da, plecăm. Aici, după cum vedeți aici, avem o baltă și aici pescui eu. Mâncăm, vedem, putem. Noi avem pool. Avem aici niște șuvei, niște zahăr. Avem, bineînțeles, nu știu deloc. Și acum dăm la pescuit. Așteptăm să prindem ceva. Ce vrei tu, porcule? Trebuie să dau să mânci? Nu am mult. Opa! O trag peșteri, nu am fost atent. Trebuie să fim atenți, da? Acum prindem peșteri. Nu! Lasă un pește. Haida, haida. Nu mai pescuim. Mergem în mină. Hai să văd dacă am